fac noi, bă? Nici episod. A meritat efortul. Asta e concluzia. Dar prins ceva viteză, măcar. Cel mai tare. Ha, prins ceva viteză. Nea, se uită viteză. Acum mai avem o oră jumătate de mers pe jos. E ceață, plouă. Super tare condiții. Dacă nu să găsească cineva timpul să reconstruiască. O să fim ca și mamuții. O să fim descoperiți peste 5.000 de ani. În poziția asta.